Y aunque pusieron el pelo corto, hei, salutare gașcă, eu sunt Bibi, voi sunteți pe canalul meu de YouTube și exact cum vedeți în titlu, asta o să facem azi, o să facem un super, super prank. N-am mai făcut un prank pe canalul meu de YouTube de foarte mult timp și știu că sunt preferatele voastre și știu că vreți să-i fac un prank pe Anto, așa că nu există prank mai bun decât acela de a-i spune că mi-am pierdut inelul de locodă. I-am mai făcut o fază, da, faze de-astea ei le fac în glumă, așa. Nu mai am inelul de logonă și el se panichează foarte, foarte, foarte rău, așa că m-am gândit de ce să nu fac un prank. Dar, mai mult ca sigur de la mine o să se prindă că o să-i fac prank, mai ales că mi-am cam ieșit eu așa un picuț din mână cu prank-urile, așa că în vlogul ăsta am un invitat tare special pentru prima dată pe canalul meu de YouTube și nu o să vă așteptați la acest invitat surpriză, așa că alături de mine este lui Anto. Bună! Mami Crina și azi o să filmăm prank-ul pentru Anto. Trebuie să ne grăbim așa un picuț. Mami știe ideea pe care eu o am și știe deja ce trebuie să facă, ce trebuie să fac și eu. Trebuie să ne grăbim pentru că Anto e afară, e cu Bruno. Îl perie, îl pregătește pentru că el știe că eu azi filmez un vlog în care îl dresez pe Bruno. Bruno este un cățel foarte ascultător. Am zis că o să fac challenge-uri amuzante cu el, că vouă să vă spun că Hani e gelos și așa mai departe. Și că filmez intro în casă, iar afară o să facem challenge-uri cu Bruno. Așa că povestea o să vedeți voi. Ideea e că la un moment dat o să-l pun pe Anto să-mi aducă un par cu apă. În momentul ăla, mami o să-mi fie complice, o să-i dau inelul. Să-mi dau inelul, să aveți grijă de el. Cam emoții. Ah, cum ar fi chiar să-l pierd? Îmi promiteți că aveți grijă de el, nu? Aveți grijă de el, nu? Cum credeți că o să reacționeze Anto? O să se sperie? Da. Eu cred că în același timp o să fie... Am o idee, fiți atenți. Eu mă gândeam să fiu așa foarte indiferentă, să zic, a, măi, bine, lasă, ce, vedem noi cum ne descurcăm. Dar dacă Anto o să fie, și cred eu că o să aibă un moment de ăsta, sunt sigură că îl cunosc, un moment de ăsta în care o să încerce să mă liniștească pe mine, atunci când el o să fie liniștit, o să fiu eu foarte nervoasă. Să vedem cum o să meargă, sunt foarte curioasă. O să fie foarte amuzant și trebuie neapărat să rupeți butonul ăsta de like. Câte like-uri să strângem, mami? 50. 50! Oh, mamă, nu cred! Așa că trebuie să-i faceți pe plac-ul mami și să dați acolo un mare, mare, mare like, share, subscribe, de toate ce vreți voi. O să vă placă vlogul ăsta, plus că noi am mai făcut de mult timp un prank lui Anto și am emoții. Chiar am emoții pentru prințesa mea. Vă mulțumesc mult de tot. Mare like! Vă mulțumesc mult de tot că m-a ajutat să trecem la treabă. Deci ideea e că o să-l trimit pe Anto să-mi aducă un par cu apă. În momentul ăla îi dau inelul mami și mami la un moment dat o să vină mie să-mi șoptească, cică, că mi-am pierdut inelul de logonă. Să vedem cum reacționează Anto. Într-un final o să-i spunem și lui și o să încercăm să-l căutăm și să vedem cum o să reacționeze. Mamă, Doamne, ce emoție am! Foarte agitată! Hai să mergem! Ce faci, iubire? Gata, l-am pregătit, bă, băiat, uite ce frumos e, gata, bă, uite ce frumos e, ce blană ai! Aia de HD, bă, măi, Brunuțule! Potolește-te! O să auziți pe fundaj și niște curci care fac... Și avem și găini, cutcurigul de-astea! Un vlog mai în natură, așa frumos, alături de Bruno. Am filmat intro-ul, am spus oamenilor că azi o să facem un vlog foarte, foarte interesant. Tu de acolo, mai încet! Vrei să te ceri cu mine? Da? Să știu că m-am cert cu purcile tale. Da? Da. Ce cu set am, nu mai ne-am mutat că nu se poate așa ceva, ne filmează mami. Uite ce mămică minunată ai. Aici avem pe Brunaticul cu care astăzi o să facem niște challenge-uri de astea maxime. Filmați-l pe Bruno aici. Pe Brunuțul frumos. N-aveam cum acolo spate, începusem deja să mă cert cu curcile. Nu se vedea Bruno pe jos că el aleargă efectiv ca nebunul.
Și astăzi o să îl dresăm pe Bruno. Din să te anunț că mi-e foarte des să-i zic Honey. Da, și așa că spun salute super, deși n-au nicio treabă. Unul e alb, unul e alb, unul e negru, unul e mare, unul e mic. Da, exact, nicio treabă. Acum suntem la Moreni, acasă la părinții lui Anto. Și eu cu Bruno am mai făcut cunoștință și este o iubire foarte mare între noi doi. Vorbesc foarte serios, adică chiar mă înțeleg extrem de bine cu Bruno. Și mereu când mă vede sare peste mine, iar el uită, iar el uită că e foarte mare, iar greutatea lui. Hani nu prea să înțelege, adică da. Hani e frică de el și vrea să-l latră. Nu e frică, latră, adică e Hani ăla. Ca să se apere, aveți și trece și elicopterul, e bine păsune. Ce să mai... Iar astăzi Bruno o să treacă prin câteva probe foarte interesante. Anto mi-a promis că este disciplinat, așa că... Ia, poți să-l chem eu? Crezi că vine la mine? Da, normal că vine. Bruno! Ia uite-l, mă! Uite-l, mă! Uite, mereu sare pe mine, mereu sare pe mine. Bruno! Haide, dă mingea, dă mingea. Stai jos, stai jos. Prima dată îi spunem stai jos, da? Stai jos. Bruno, stai jos. Stai jos. Bravo! Bravo! Lasă să scapem pe burtă, să vină pe burtă, să scapem pe burtă. Hotel, hotel. Dai, dai, dai. Stai, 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 stai. Gata, acum dacă am mingea, fianul aici. Vezi, stai jos, da? Da. Culcat. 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 Bruno, culcat. Culcat, culcat, culcat. Bravo! Bravo! Sus. Stai, șezi. Bravo! Apăr! Așa ceva câine! Da, mingea nu prea știe să o aducă! Bruno! Ia, hai vin aici! Stai jos, stai jos, bratul! Stai jos, stai jos, stai jos, stai jos! Stai jos, stai jos! Gata, gata! Hei, stai cu zgârii! Nu adida și ăștia! Stai jos, stai jos, stai jos! Stai jos, dă lăbuța! Haide! Păi, fă-i semn, fă-i semn! Dă lăbuța! Nu, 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 cealaltă o să-ți o dea prima! La dă lăbuța! Ia! Soare de câini! Ia uite, fii Andrei, dă-le buța! Iubire! Dă-le buța! Stai un pic, hai să facem o pauză! De ce? Mi-aduci mie un par cu apă că nu mai pot, mi-e sete rău de tot! Nu mai pot, am țipat la Bruno, nu mai pot, nu mi-aduci? Grasule, au, ticou meu! Stai, stai, stai Bruno, stai, stai liciște! Am făcut un inerul, am pus inerul, nu ies! Aoleu! Da un pic, da. Eu mă mai joc cu Anto, mă mai joc și la un moment dat veniți să-mi șoptiți ceva. Puneți camera aici și veniți să-mi șoptiți, că nu mai am inelul. Se pare că filmam. Ia, vino, Bruno! Bruno! Haide, vino aici! Hai pe aia tu! Hai, vino aici! Gata? Hai să-i dăm camera mamei tale. Ai eu țin mami? Da. Bruno! Mă, ce m-ați gândit? Bruno! Vino cu ia tu, cu minte, mi-a mai dat lăbuța o dată, să știi. Bă, așa cu minte e el? Bruno, vino nu mai pun, mă, obosit câinele ăsta. Bruno! Eu nu sunt obișnuită cu câinele ăștia mari. Da, pentru că pe Hani el e așa de două ori și gata. Și aia e. Ăsta... Da, dar Hani nu dă lăbuța, trebuie să-l învățăm. Hani e mai mic decât coada lui. Bruno, vino cu vino cu haide, Bruno, stai, hai, stai jos. Nu are mingea, trebuie să iei mingea. Stai jos, bravo. 3, 2, 1. Sus, Bruno! Hai, tu! Opa! Mamă! Ce animalul e? Doamne, cât de mare e! Bravo! Stai. Aoleu! Stai! Mi-a trebuit să mă îmbrac în alb, ce să mai... Stai, culcat! Șezi! Nu? Șezi? Culcat! Șezi? Ia uite-l, că stă la mine! Culcat! Nu la tine! Bravo! Bravo! Ia uite ce dă-mi coadă, ia uite! Frumoasa mea, poți să-l las puțin camera? Da, da, vreți să vă ajut? Lăsați aici! Frate, se întunecă! Stai! Hai! Bravo! Nu sunt aici! Da! Vă dormi, nene? Vreți să mai facem o pauză? Da, am obosit! Ați obosit? E greu să fii așa într-un conflict! Da, mai ales că Bruno se mișcă și... Iată, frate! Ce vă șopteți voi acolo? Iubire, filmăm? Stai un pic, iubire! De ce? Bruno, hai tati, ui frate, iubire, te rog, hai să filmăm, că Bruno oricum nu mai are chef, că e cățel, nu e copil. Da, filmăm acum. Hai vino cu ăla, tati. Bravo, șezi, stai jos. Ce s-a întâmplat? Îți zic ceva, dar promis că nu te superi. Ce-ați făcut, mă? Ce e? Ce e?
ce e, mă, puiul? Îmi bate foarte rău inima. Ce e? Mi-a zis mami tău acum, a observat că... Ce? Nu mai am inelă. Unde? Nu știu. Cum puiul ai avut înainte de filmări? Cum să fie un puiul inelul, te rog, cum naiba? Știu că cred că la intră l-aveam. Cum adică crezi că l-aveai? L-ai avut și în spate? Dacă l-ai pierdut în spate când te-ai jucat cu ăsta ca să-l iei pe tine? Nu știu. Cum să fie iubire, asta e! Dragă! Asta e, lasă! Cum adică, frate? Îmi ba piciorul! Cine a dat minge? Unde e? Dar nu te mai enerva, la asta e! Chiar dacă înseamnă mult, nu știu, vedem. Cum adică dacă înseamnă mult, purecat, odată, e odată. Da, iubire, dar mă simt și eu foarte prost. Iartă-mă, nu știu, mi-e oricum îmi bate inima rău. Nu e o brățar sau un înțișor pe care după să-l poți să-l pui la loc și da, gata. Da, știu, iartă-mă. Mi-am trebuit o brățară și am luat altă brățară și gata, i-a ținut loc. Da, dar nu știu unde e. Nu știu ce să fac, iubire. Mă duc în spate să-l caut. Prima reacție. Am rămas cu... Uite, nu e nicăieri! Hai în spate, ajutați-mă să-l caut, că vine noaptea și nu mai avem cum să facem nimic! Anto încă caută inelul, se pare că mi-am pierdut inelul. Am un puiu, serios, ți-ar trebui să faci vreo? Te rog, ajută-mă să-l caut! Bine, gata, iartă-mă! Stai un pic, pun camera aici! Mai e și iarba un pic mai mare și nu se vede nimic! Mă, frate, deci nu e nicăieri, zici că ai intrat în pământ, serios! Iubire! Puiule, ajută-mă, te rog eu frumos, că vine noaptea și nu-l mai găsim! Rog, ce mie mi-e așa? Iartă-mă! Dar nu trebuie să-ți ceri iertare! Am rămas și jucată că mi-a zis mama ta! Dar nu trebuie să-ți ceri iertare! Bun, dar tu cum l-ai văzut? Dacă tu trebuie să stai atentă la detalii, cred că nu l-am mai avut. În față, deci în spate îl mai avea. Da. Să ne uităm pe filmări. Te rog eu frumos, ajută-mă să ajutați-mă și voi să-l caut, că vine noaptea, vă rog eu frumos. Dacă vine noaptea, îl căutăm mâine. Cum să-l cauți mâine? Nu mai găsești niciodată și nu mai există. Sunt foarte prost. Bine, lasă-l. Lasă-l, dacă nu-l găsim, facem noi cumva, luăm altul. Nu! Cum să luăm altinel? Și ce vrei să... Doamne, o dată în viață, nu contează cât a costat, cât așa, important e cât înseamnă pentru mine. Ce vrei să fac, puiule, să mă transform în inel? Vreau să-l caut, dar tu nu mă lași. Caută-l, te rog! Păi, las-mă să-l caut! Caută și tu, te rog, frumos, dar și eu-l caut! Cum adică să-l las naiba de inel? Păi, dacă... Tu ai spus! Nu știu unde e și se și întunecă! Păi, doar aici, în zona asta, stat, în perimetrul ăsta, am stat în spate... Da, caută și mai încolo, nu știu! Unde nici măcar nu-l caut! Dacă l-a înghițit Bruno? Ei, l-a înghițit Bruno! Dacă l-a luat Bruno după, și a căzut pe jos și l-a luat Bruno în gură și l-a înghițit. Nu. Iubire, nu contează chiar... cât bani a fost, chiar nu contează cât bani a fost, dar contează pur și simplu. Că semna mult de tot pentru noi, asta contează. Când ți-l-am dat, nu se mai fi niciodată ocazie ca aia. Gata, îmi pare rău. Stai, acum ce vrei să fac? Am piciorul. Dar am stătea fix, nu știu. Mă, dar nu ți-a căzut în Dubai niciodată. În toboganele alea cu apă și ți-a căzut acum. Hai, stai, lasă, nu știu. Gata, nu te mai supăra, da? Dar cum să lăsăm gata? Gata, cum lăsăm gata așa ceva? Totuși era inelul meu de logodnă! Inelul meu de logodnă! Și-l-am pierdut eu! Da, nu! Caută-l, te rog mult! Păi nu e! E foarte mare și iarba asta. Păi aia zic, doar aici e un pic bătătorită, dar dacă am călcat pe el și a intrat în pământ, s-a dus. Nu-l mai găsești nici cu detectorul de metale. Nu înțeleg unde ar putea să fie. Vino încoace, puiu, nu te mai duce încolo, că n-are de ce. Te rog, vino aici. Mamă, iubire. Stai, mă, lasă-mă pace. Scuze. Bruno, stai! Bebe! Iubire? Mamă! Uite, a venit și mamita! Cu ăsta-l căutăm cumva? Aaa, iubire! Lasă-mă-n pace! Deci mereu faci de-asta cu inelul, dar acum chiar ai dus-o la extrem! Nu mă prin camera, e acolo! Mamă, puiule!
Deci nu mai fac chestii de astea, mai ales cu inelul, te rog eu frumos. Aaa, țin la el, nu? Și eu foarte mult. Înseamnă foarte mult. Hai, uite, pune-l tu. De fiecare dată, nu știu, când au fost două ocazii mari și late, vin aici, camera filmează. Au fost două ocazii mari și late, mai când pot, serios, a trebuit să-l dau jos. Și de fiecare dată eu nu mi l-am pus singură la loc, mi l-a pus Anto. Pe mâna asta, iubire. Dacă mai... Deci să-ți fac o declarație. Dacă mai pierzi inelul vreodată, o să leșin. Gata, iubitule. Voi, nu pot să cred. E aici, e aici, doamne, în siguranță, doamne. Și uite complicele meu, mami, care a stat acolo pe lângă cameră, bine, ca să nu te prinzi tu. Bine. Stai un pic, mami. Stai un pic deci să vină și mami tău. Să vezi tu ce complice ești. Ai fost prâncuit nu doar de mine, că la mine te prindeai. Ai fost prâncuit de mama ta. Băi, mai frate, dar nu mă așteptam niciodată. De ce ai merit? Eu fac și tu îi faci ei nenumărate prâncuri. Lăsați-mă de aici, nu merită, că e băiat bun. Lăsați acolo multe like-uri. Câte like-uri să strângem, iubire? Ce câte like-uri? 100.000 de like-uri. Nu se mai poate, ce naiba. Mamă, familia Pican familia e cu multe like-uri. Deci mama ta a zis 50.000, tu 100.000. Ce 50.000, frățioare? Că era să le jin să mor, ești nebun la cap. Inelul ei de logon, inelul pe care l-am căutat eu să fie perfect, care e nu se mai perfect. Găsește. Spuneți-mi voi dacă îl mai găsiți voi. Dacă îl găsiți voi pe ăsta de cumpărat, să-mi ziceți mie cu... Este unic, este superb, deci este genial, cred. Este perfect și îl ador și înseamnă foarte mult pentru mine. Dar tu ai putut să se sizezi, atent, cine se uită la vlog o să râdă foarte, foarte, foarte tare. Când tu erai calm, eu eram mai revoltată. Când tu erai calm, că tu nu faci așa și dacă avem o mică discuție. Când tu erai așa, revoltat, eu eram calmă. Ori ești tu revoltată și sunt eu calmă, și sunt eu calm și tu revoltat, o suntem amândoi revoltați, amândoi calm. Dar când eram, adică gen... Le duceai așa brusc. Ziceai, hai puile, lasă că găsim. Vă pupa tare, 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 tare. Nu uitați să rupiți acolo butonașul de like și să dați mare share peste tot vlogul ăsta, inclusiv pe TikTok. Postați partea voastră preferată pe TikTok, partea la care ați râs. Vă pupa tare, tare, tare. Mua! Și ne vedem data viitoare. Pa! Pa!